Ok, salutare tuturor, eu sunt Marcel Gaming și de această dată să fac un tutorial. Nu știu cum să numesc tutorial sau episod, nu știu cum să numesc. Este mai mult, cred că un tutorial pentru Minecraft Pocket Edition. Este o aplicație o să vedeți pe parcursul videoclipului. Aplicația se numește MKPE Master Minecraft Pocket Edition. Descrim MKPE. Așa. Trebuie să aveți Android. Așa. Scrieți așa în felul să aveți linkul în descriere dacă aveți Android. Asta este Master for Minecraft Launcher. O descărcați. Vă duceți pe ea, pe aplicație, o am deja instalată. Hai acum să se încarce. Așa, foarte tare. Și aici aveți mape, skin, textură, mod pe adiș, o să nu știu sed. Deci de la mod pe încolo nu știu. Aici de exemplu vreți o mapă. Aici astea costă bani și cam nasol. Și dați alt type și aici vă alegeți. De exemplu, eu vreau un roller coaster, o mapă cu roller coaster. Taci. Fac. Și aici aveți roller coaster, toate nebunile. Hai, de exemplu, vreau să instalez un roller coaster. De exemplu, dați pe ea. Aici o să vă apară linia asta cum se încarcă. Ok, s-a făcut 100%. După aia dați play. Și după aia o să vă bage în Minecraft. O să vedeți. Dar întâi o să vă mai arăt și la skin-uri. La skin-uri pare mai complicat puțin. Dar nu chiar așa de... Și o să vă arăt de asta o aplicație ca să faceți propriul vostru skin. Aici este skin deja făcut. Uite, alta, de exemplu, animale. Un skin cu animal. Nu știu, de exemplu, eu vreau să-mi iau un mob, de astea de moburi. De exemplu, eu vreau mix monster, și un monster. Nu știu, eu vreau să-l iau la animale. Vreau să-l iau pe primul. Așa, dați pe el, tot o să vă apară bara asta. Oh my gosh, I just got ambushed by another player. They have less soldiers than me though, so I'm just gonna send... M-a băgat într-o reclamă. my Voi las mă. Așa. Dați play și îl aveți Minecraft. Păi dați play și așa. Băi, chiar la textură foarte complicat. Chiar nici mie cred că nu mi-a mers. Dar eu să vă arăt. Da. Nu trebuie să vă arăt. Deci logic. Bă, dați pe el. De exemplu, alegeți voi textura dumneavoastră. Dați acolo. 100% s-a făcut. Play și start the game. Acum am și skin-ul, am și mapa, am toate porcării. Aici o să vă apară bara asta. Foarte minunată. Și chestiunea asta care o mișc eu acum o să foarte interesantă. Acum hai să deschidem și mie Minecraft-ul. Haide măi, Minecraft-ule. Ce greu merge la mine Minecraft-ul. Nu e de la viteza internetului, este de la... Este un bug la mine pe telefon și cam... Da. Hello! Friend! Da, să intru în Minecraft că...
Așa trebuia să stau 10 ani și cât filmează 5 minute. Ok. Ok, s-a deschis. Acum așteptăm să se încarce. Să mi se genereze și mie. Da, o să vă apară, o să vă apărea mapele acolo. Dacă intrați pe aia, dar la mine merge mai greu și vedem și skin-ul aici. Chiar neapărat trebuie pe aplicație și ca să dai skin-urile odată și textura, toate. Așa, băi! Păi ce se întâmplă, mă, aici? Bă, deci skin-ul. Am uitat să pun și numele. Băi, pe mine nu mă cheamă Steve. Se Gary. Da. Dă-te patch note global resource pack. Mamă, avem deja resource pack-ul și bam, avem mapele. Restul, toate păgările care voi le-ați instalat și mai e altceva. Și display. Acum, să vă arăt acum textura. Domnul Creation. Să dăm play. Haide. Bă, cred că se aude ceva pe fundal. Sigur. Și ar fi foarte la sol. Hai să mi se încarce. Fac, mi s-a băguit. Da, bă. Ce o să... Că mi s-a băguit și nu știu ce se întâmplă la Minecraft. Dacă fi este pe de aia. Merge puțin un lag. Hop. What the lag. Lag. Mamă, ce lăsă de la resource pe acesta. Ai lag. Lag. Mens. Bă. Nu e de bună. N-ai și filme și chestiuța asta. Dă-ți întoarce. Așa, din nou. Minecraft. Ia sau că nu dă skin-ul. Dacă nu dă skin-ul. Oh my god. Fuck. De ce să fac, băi? Filmez și eu acum. Stau. Ce vrei să fac? Băi. Nu vine. Oricum vă jucați, faceți ce vreți și voi. Toate nebuniile. Și cam, da. Cam asta a fost pentru astăzi. Sper că da, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și voi butonul de like și scrieți în comentarii dacă v-a plăcut tutorial și dacă nu vă merge, aveți mici probleme, îmi spuneți în secțiunea de comentarii și o să vă răspund sau o să fac un episod, o ceva. Și eu a fost MySoftGaming și vă urez o ziua plăcută. Pa, pa!